Bună ziua, oameni buni și bine v-am găsit la primul episod din Euro Truck Simulator 2. Suntem aici să începem și noi o cursă de asta, 47, ăsta dă cât de 3700, ăsta dă cel mai mult, accepta sarcina, ok, hai să vedem ce facem, să facem și noi sarcina accepta. Aveți o livrare nefinalizată. Ascunde. Ce livrată ne-a buget, e-mail, stai să vedem și noi ce. Așa, ok. Propriu, n-avem. Așa, cursă rapidă în desfășurare, aici era. Cât? Hai că o facem pe asta, să o continuăm dacă eu n-am continuat. Cred că nu știu ce mi s-a întâmplat. Hai. Mergi. Cred că e de la cu care merg la 50 la oră. Nici nu mai știu tastele. Asta era semnalizarea, asta. De pe stinge lumina. De pe capa băgai fază lungă. Așa. Jucăm de pe tastatură. N-avem volan. Că de ce să n-avem? Pentru că trebuie să-mi iau telefon mai întâi, după toți banii o să-i bag în YouTube. Așa că mă puteți ajuta și voi să fac și eu calculatorul mai bun. Apăsând butonul de like, să dați un subscribe, abonați-vă în număr cât mai mare. Și cam atât. În comentarii aș vrea să-mi spuneți și voi, să-mi spuneți subiecte despre care vreți să vorbim. Oare cât am de parcurs. Îmi spuneți subiecte și aici o să le povestim, că de ce nu, că nu avem niciun stres. Afară ninge. Hop. Hai, mergi. Noi mereu un oglinz. Eu, cum să zic, eu sunt oltean, sunt cam aproape de Craiova, dintr-un sat de pe lângă Craiova. Fac și eu YouTube din plăcere. Nu pentru bani, că dacă era pentru bani, atunci de ce mai făceam? Făceam să fiu obligat. O să încerc la vară să fac și vloguri, poate o să vă placă. Doar dacă văd că mă ajutați cu un like în videourile următoare și ca să continuăm cursa vreau să opriți video și să dați un subscribe, așa, numai ca să vă ambiționați voi. Nu o să postez chiar în fiecare zi, o să încerc să postez. O să postez maxim un video pe zi, așa, câteodată două. Ieri am fost foarte trist, pentru că da, și deoarece da, nu merge să fac alisori, pentru că calculatorul meu o ia razna când intru pe o lume de single player și, cum să zic, că merge într-un FPS maxim 2 și ce să te joci atunci, îmi dă chiar și crash. Și ne jucăm atunci alte joculețe. O să ne jucăm și FIFA, doar când o să încheiem această serie, sau alte serii când o să ne plictisim. Cea mai lungă serie o să vreau să fie cea de Skywars. Și o să fac și de CSGO. Mai trebuie să-mi fac și netul, să-mi schimb netul. Este o viteză proastă aici la sat, mai ales că ninge. Noi mergem drept. Cum trec ăștia pe lângă noi, mamă, ce noapte,
Ia de să-i dau eu așa. Fază de asta lungă. Poate eu n-aibă și amendă. J era... A, de pe J țineai tu. Și iau ce tragem. A, ăștia sunt toate doar 27%. Ia. Doar 2 sau 2,7%. Cred că 27. M-a jucat ceva. Dar nici că să îmi cumpăr un camion și nu l-am cumpărat, nu pot să mă joc multiplayer, așa că ne jucăm singuri, mai liniștit, nu mai dă niciunul noi. Hai că nu conduc așa de rău. Vreau să-mi spuneți în comentarii subiecte despre care să vorbim, pentru că așa nu avem ce să vorbim. Mă plictisesc, e bine că n-am teme, așa pot să înregistrez și eu mai multe video, să le am înregistrate. O să pun câte un video la zi, în unele zi poate chiar deloc, pentru că situația cu netul este foarte nasoală. Mai am benzină, hai că mi-ajunge, că mai am puțin de mers. Eu unde trebuie să o duc? Hai să semnalizăm și noi că o luăm în partea aceasta și în partea asta. Și o să mergem mai ușor. Să luăm ușor, ușor. Așfarhrut. Ce oraș mai o fi și ăsta din Germania, nu știu. Hai. Da? O să mergem tot pe această bandă. Nu știu ce cărăm. F6, marfă, amortizoare, 11 tone. Hai că e mai puțin de data asta. Ușor, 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 hai. Hai. Și să nu spuneți în comentarii să mă criticați după cum conduc. Pentru că ușor, ușor. Hai. Cu accelerăm. Ne uităm din nou la hartă. Avem faza lungă aprinsă. Ne punem aici, mamă. E străduță de aia mică. Ce nu prea-mi place, mai avem foarte puțin. Uitați ce oraș șmecher. Ușor. Hai că prindem. O, gata, mai ușor. Ușor. Mai bine mergem ușor. Asta ce, mă? Ho. Fix la fix. Acum pornim ușor. Eu vorbesc în căști. Am microfon la căști, am niște căști. Știu de la Hama, cred. Și mergem înainte pentru că da și de ce da am greșit drumul. Mai ținem videoul, deci
descoperit un birou. Da, mă, știu și eu să mă întorc. Dar naiba am văzut. Semnalizăm și noi. Luăm încolo. Ne uităm și noi cum să luăm. Mamă, ce sensibilitate are jocul ăsta la mouse. Ne băgăm din nou. Ho. Avem roșu ca de obicei. Și că avem verde. Acest video nu va fi prea lung pentru că văd că cursa asta am mai făcut-o și nu are rost. Eu unde trebuie să o duc? Tocmai în partea aia întoarcem aici. Nu. Avem pe unde să... Și o să o parcăm așa fără să mai luăm ceva. Excelent. Așa. Am mai făcut niște experiență. V-am spus, suntem doar level 3. Alexandru începător. Oră joc miercuri, ora 12:30. Cred că ne punem la somn. Avem buget 33.000. O să trebuiască să ne luăm și un camion când îmi face 100.000. Hai să ne mai uităm pe la camioane. Vizitați. Așa, ia, hai să vedem ăsta 120.000, 360 de cai putere, cuplu motor, ia, ce mai? Mai e tot ăsta, el e cam la fel. Mai e și ăsta care e mai mare, și ăsta mai mare, și ăsta e el mai mare, dar nu ești mai, ăsta e șmecher. Și cât costă? 190 și ceva de mii ăsta. Când ai camionul tău e altceva, pentru că ofertă stoc. Scania. Mai avem curse de făcut. Da. Miercuri așa, harta lumii, ia să vedem. Tati, câta harta. Până la Budapesta. România nu e, din păcate. Pentru că de ce să o pună? Tati. Vedem ce curse avem, ascundere. Preț. Ăla ne dă 3700, ăsta expiră așa. ADR. Man. Toate. Parte un oraș cunoscut pentru a examina ofertele disponibile. Alegeți ofertă de transport. Utilizați ordonarea cam ia la luat. Nu mă așteaptă. 3. Ăsta la Dortmund și ăsta la Liege. Eu uite, am și până la Amsterdam, Italia. Mai avem Transinet, Iveco, MAN, Scania, Mercedes, ceapă. Avem ceapă, 17 tone, un tractor, 11 tone, conserve carne, porc, alele, 22 de tone. Cam mult. Mamă, ce șmecher ninja afară. De-abia aștept să-mi iau și eu telefonul, pentru că poate o să facem vloguri. Și
Și da, fraților, cam atât și cu acest episod. Distanța condusă 2000 și ceva de kilometri. Uite, s-a făcut 8,48. Deci gândiți-vă cât de repede trece. Distribuitori autorizați. Buget Scania, doar Scania, achiziție online. Na. Ia, unitate bancară. Pentru suma zilnică de... Să dăm 10.000. Lăsați-mi un comentariu dacă vreți să dăm 10.000 pentru suma zilnică de 290 de euro. Au dat 50.000. Aici 400.000 și îmi face bani singur. Și dacă până în câteva zile se strâng mai multe voturi, o să punem așa și o să vedem ce se întâmplă. Așa, fraților. Așa și cu acest episod. Vă rog să dați un like, un subscribe și v-am lăsat.